Doar pe postul național de televiziune Moldova TV puteți urmări emisiunea Horiles de Alinare cu Nico și invitații. Vizionare plăcută! Bună ziua, dragi telespectatori! Mă aflu într-un loc cu totul și cu totul special, într-un loc cu o încărcătură extraordinară, dar mai multe despre acest loc ne va spune Violeta. Violeta, bună ziua și bine te-am găsit! Spune-mi, te rog frumos, ce semnifică acest loc, acest rai pe pământ, putem spune, unde ne-ai adus tu? Bună ziua și bine v-am regăsit, vă spun și eu. Suntem la mănăstirea Sfântul Proroc Ilie Tezviteanu de Alumare, unde pot să spun că am crescut, unde îmi găsesc liniștea, unde îmi găsesc pacea. Aici este un loc pe care pot să-l numesc acasă. Acasă. Și dacă ar fi să vorbim despre pricezne și despre glasul tău duios, ce ai putea să ne spui? Tot aici au început și aceste sfinte pricezne? Aici au început, datorită mai multor persoane și starețului și cântăreților de aici, care au fost destul de numeroși, fiindcă toți m-au ajutat cu cât au putut. Cu cât au putut și tu, cum spui aici, pentru tine poți să spui că este acasă. De aici întotdeauna văd pe rețelele de socializare că ne alini sufletele. De aici pornește glasul tău frumos, cu pricezne și cu ce este mai scump și mai drag sufletului tău. Așa este. Vio, te rog frumos să-mi spui ce mai faci tu când vii la mănăstire, pentru că tu vii frecvent. Deci în fiecare duminică, zile de sărbătoare, vii aici. Bănuiesc că vii și în alte zile. Da, vin. Duminica eu cânt în strană, ceea ce pot să spun că e o pasiune. Deci, deoarece așa de mult îmi place să ascult slujba, iar după aceea să cânt pricesne, multe la număr. Și pe lângă asta mai și ajut oamenii de aici, deoarece pot să spun că eu și familia mea suntem buni la suflet și deoarece și ne ajută mereu cât pot și noi ajutăm la curățenie, la mâncare. La diverse activități care sunt aici. Mi se pare că și anul trecut erau și ceva cu copii aici, ceva tabere de copii. Ai fost și tu, ai participat și tu? Da, și sora mea. Și ați făcut diverse activități. Și ai și cântat pentru copiii care erau în tabere? Da, s-a făcut un foc de tabără. Duminică seara, dacă nu greșesc. Așa ceva, da. Știu că mi-a zis starețul și mie că dacă putem să venim și noi, că va fi foarte, foarte frumos, dar din păcate nu ne-a permis timpul. Așa parcă a zis că duminică seara se face focul de tabără. Da, a fost foarte frumos, a fost magnific, am cântat și cântece folk și multe cântece. Și diverse activități. Dacă ar fi acum, așa, stând noi aici, pe această bancă, în curtea acestei frumoase mănăstiri, o splendoare, deci nu-ți trebuie mai multă liniște decât să stai aici și să privești cum privim noi spre mănăstire și să cânți. Pentru că prin cântec noi dăm slavă lui Dumnezeu, practic ne rugăm prin cântările bisericești. Ce cântare ai aduce tu spre ascultare? Ce priceaznă? Ținând cont că este și ziua de Sfântă Mărie, 15 august, doresc să cânt o cântare închinată Maicii Sfinte. Vreau pe această cale și eu
transmit, să ajungă la sufletele tuturor telespectatorilor noștri această sfântă priceaznă și la sufletul mamei mele, care este Maria, al nepoatei mele Anastasia Maria, surorii mele, prietenei mele Maria și tuturor, mătușii mele Maria și tuturor doamnelor și domnișoarelor care se numesc Maria. Eu zic să te ascultăm cu mare, mare drag. O Maică dulce-a vieții mele, spre tine ochii mei privesc, între-ale lumii valori grele, spre tine, Maică, mă îndrept. Ajutor, Maică Fecioară, ajutor, cer ajutor. Sunt robul tău care te roagă, Maică Fecioară, ajutor. Între necazuri neîncetate, în griji și lacrimi eu mă frâng, zdrobit de patimi și păcate. Privesc cu dor la cer și cânt. Ajutor, Maică Fecioară, ajutor, cer ajutor. Sunt robul tău care te roagă, Maică Fecioară, ajutor. Necazuri multe mă presoară, ispitele mă strâmtoresc. Tu ești nădejdea mea, Fecioară, spre tine ochii mei privesc. Ajutor, Maică Fecioară, ajutor, cer ajutor. Sunt robul tău care te roagă, Maică Fecioară, ajutor.
Cerescul Tată plând mă cheamă să fiu în ceruri cu Iisus. În cer ești tu, iubită mamă, iar locul meu e acolo sus. Ajutor, Maică Fecioară, ajutor, cer ajutor. Sunt robul tău care te roagă, Maică Fecioară, ajutor. Ajutor, Maică Fecioară, ajutor, cer ajutor. Sunt robul tău care te roagă, Maică Fecioară, ajutor. Continuăm, dragi telespectatori, acasă la Violeta. O domnișoară, după cum v-am spus și sus la mănăstire, o domnișoară tare dragă sufletului meu. Din primele clipe când a venit în emisiune la mine și la toate proiectele minunate pe care le-am realizat împreună, a fost la sufletul meu și este în continuare la sufletul meu. Violeta, știu că noi anul trecut, tot așa, pe vară, am făcut un proiect tare frumos. Atât ai fost de mândră, ți-ai dorit într-un loc extraordinar să-l filmezi. Ai crezut că va fi cea mai mare bucurie pentru cineva drag și chiar a fost. Dar a fost foarte scurtă perioada, pentru că cel drag ție, la câteva zile după ce noi am filmat acel videoclip, a plecat la ceruri. Îmi pare nespus de rău. Știu că a fost un an foarte greu pentru tine și familia ta și chiar azi, de ziua fratelui tău, ți-ai dorit această emisiune. Ți-ai dorit să parcurgi primii tăi pași sus, la mănăstire, după aia acasă, să ne spui așa câteva cuvinte despre tine, despre muzică, despre fratele tău, despre familia ta, despre concursuri și nu în ultimul rând despre vocea ta imaculată, vocea ta care atunci când te aud, dacă deschid telefonul și ești la mănăstire și aud o priceaznă, știu că este interpretată de tine. Vocea ta angelică care ți ajunge acolo la suflet. Violeta, spune-mi, te rog frumos, câteva cuvinte despre acel videoclip care l-ai făcut cu atâta drag, tu și sora ta, pentru fratele vostru, care din păcate nu mai este. Acest videoclip l-am făcut pentru că simt că el a fost mereu aproape de mine și mereu m-a susținut și mereu a fost bucuros pentru talentul meu pe care mi l-a dat Dumnezeu. Nu vreau să fii tristă, pentru că el de acolo de sus este un an de zile de când te veghează și te sprijină. Și eu ți-am zis și când am fost alături de voi la înmormântare și în momentele grele, ți-am zis, Vio, dragostea lui a fost să te vadă cântând.
Plăcerea lui, visul lui, dorința lui cea mare a fost să te vadă un om realizat, o mare artistă. Și el în continuare de acolo de unde este, asta își dorește, să fii o mare artistă, dar nu mai lungim vorba că văd că ți-au dat lacrimile și știu că este foarte greu. Eu zic să vizionăm acel videoclip făcut cu atâta dragoste de tine și de Viviana, de sora ta, pentru fratele vostru. Haideți să vizionăm videoclipul. Pot să spun doar că voi fi alături, și voi fi alături de tine în continuare și de câte ori o să ai nevoie de un sfat, de o vorbă bună, o să ți ofer din suflet, pentru sufletul tău minunat. Mulțumesc din suflet. Cu drag. Și eu zic să trecem mai departe, să-mi spui tu așa un pic despre pregătirea ta muzicală. Cu cine ai început, cu cine continui, unde activezi în momentul de față? Păi am început cu o domnișoară, așa printr-un SMS, pot să spun, și am crezut că așa a fost de joacă. Am început să fac ore de canto online cu domnișoara Paula Coteț și acum realizez cât de mult m-a ajutat pe acest drum. Apoi, cam din clasa 3-a, 4-a, am început să fac ore de canto la Clubul Copiilor din Târgu Lăpuș, iar din clasa 4-a am început să fac ore de canto la Asociația Culturală Educativă Tradiții Răpușene, împreună cu dragile mele colege și cu doamna profesoară Viorica Costenar. Iar acum... Foarte, foarte frumos, stai un pic, să nu uiți cumva, să nu omiți, să-mi spui, pentru că știu că ești implicată într-o grămadă de proiecte muzicale, deci ale așa ușor, ușor, pentru că vreau ca telespectatorii noștri să știe tot despre tine. Păi,
Din clasa 5-a am intrat la Liceul Teoretic Petru Rareș. Ne-am întâlnit mai multe persoane care sunt și ele atât de dragi, care m-au îndrumat și ele pe acest drum al muzicii și care m-au ajutat enorm de mult. Foarte frumos. Eu știu că tu ai fost la un concurs și ai fost așa, cumva, adică nu concurs, spectacol, ai fost ca și o provocare. Ți s-a dat balada lui Pintea. Trebuia să o cânți încă cu cineva, balada lui Pintea. A fost ca și o, nu știu, ca și un șoc pentru tine, că a fost așa de pe o zi pe alta, dar a ieșit extraordinar, pentru că interpretarea ta la doine, la balade, este impecabilă. Priceznele sunt cele mai grele. Dacă ai reușit de mică să cânți atât de frumos, răsună mănăstirea. Când mă duc la mănăstire și aud, deja știu că acolo este Violeta. Răsună mănăstirea când te aud cum ne cânți. Și atunci eu zic acum, dacă tot ai făcut balada lui Pintea, îmi place foarte mult, a fost un concurs unde și fiul meu, Vlăduț, când făcea și el muzică, a participat cu balada lui Pintea și când am ascultat-o, mi-a adus aminte de acel moment când eram eu în locul lui mama ta și ascultam cu atâta emoție când mi-a arătat și ea filmarea, așa îi tremura telefonul, dar practic zice, nu știu cum de mi-a tremurat telefonul, dar practic tremura ea de emoție când te-a ascultat, așa tremuram și eu. Și eu zic să asculte și telespectatorii noștri, să le dăm și lor șansa să asculte o interpretare nemaipomenită. Ce zici? Așa zic și eu. Haideți să o ascultăm pe Violeta cu balada lui Pintea și cu o doină tare frumoasă. Despre ce doină este vorba, Violeta? Este o doină compusă de doamna Anu Caman, care a fost educatoare extraordinară în acest sat, satul Vălin Lăpușului, care a condus mai multe generații și numele ei este Mamă, două fete ai. Mamă, două fete ai, o să vină și sora ta aici când o să interpreteze această doină, o să invităm și pe Viviana, deși ea nu este cu muzica, cu televiziunea, ea este pe IT, pe altceva, dar putem spune că este impresarul tău, așa-i? Așa-i. Ea se ocupă de tot. Așa-i. Ești o domnișoară fericită și binecuvântată de Dumnezeu. Mă bucur și eu zic să ascultăm atât balada cât și doina. Da în tot mara Mureșu nu-i ca Pintea Haiducu, nu-i ca Pintea Viteazul. Hai, da pe cei gazdi-i prinde-n clește, pe săraci bine-i păzăște, pe săraci bine-i păzăște. Colo-n vale lângă foc stau haiducii tăți l-un loc, ei s-or apuca de joc și de veselie, de morte nu vreau să știe. Gutăiu cel înalt șăd haiduci sub un brad, iar Pintea-i întrebare, care din voi să aflare să coboare în baia mare, după zin și după sare, după colb din cel mai tare,
că nimeni nu s-o aflat, numai lupin te-a fărtat. Merioi pinťo, merioi mere, Gemni da mult pe plăcere tot murguțul cel de vânt cu coama până-n pământ. Tot căluțul cel de ploi cu coama până-n zăvoi. E-ți fărtate ce-i dori, numai zăbovi. Meri fărtate, nu mai sta, du-te fuga la baia. El pe calon călecat și la baia o plecat, cu grofii s-o adunat și grofii l-o întrebat. Spune, măi fârta, unde-i mortea lui Pintea? Mortea Pincii, eu ți-o-i spune, de-mi da 300 bune, 300 de zloți de argânt, eu ți-l trimăt în mormânt. Sus-o ardea stânga, unde-i bate inima, trisire de greuț, fân și-un plumbuț micuț de argânt. Sus păgutul i-o suit și pe Pintea-l-o găsit. Sus oară i-o lozit, sângele i-o năpădit, murgu sub el s-o învârtit, el din gura și-o grăit. Sie lume blăstămat, cel ce-și crede înfărtat, că eu nu l-am cunoscut și pe mine m-a vândut. Toată lumea blăstăma pe Iza și pe Mara, comorât pe Pintea, mâna lor cea de-a dreapta. Da ziua mare și ceasul de judecare, pentru a lui Pintea vânzare. Mama, două fete ai la străini să nu le dai, da, că viața până trei străini îi ca floarea până tresti. Mama-ți spun într-un cuvânt, nu mă da după urât, da, greu-i munca cu pământul, ca și viața cu urâtul. Dă-ne, tată, după drag, nu lăcom ni la iosag, da,
Dă-ne, mamă, după plac, nu lăcom ni la găzdac. Tată, dacă ne-om hi draj, cumpăra ne-om boi și vaci, da. Tată, dacă dragi ne-om hi, fericiți noi om trăi. Dacă ne-om hi pe plăcere, face ne-om tată avere. Mulțumim foarte mult, Violeta, pentru doină și pentru baladă. Am înțeles că doamna educatoare ți-a mai compus și altă melodie, poate eu o să-ți mai compun, așa, ce zici? Așa zic și eu. Și despre ce melodie este vorba? Este vorba de cântecul Satul meu de lângă vale, care reprezintă satul meu natal. Și este, încă nu l-ai scos, deci o să fie în prima audiție aici la TV, da? Da. Și cui vrei tu să-l dedici? La sufletul cui ai vrea tu să ajungă acest cântec? Ar vrea să ajungă în primul rând familiei mele, printre care să fie și soția fratelui meu și fetița lui, și tuturor celor care mă urmăresc și tuturor telespectatorilor. Bun, dar stai un pic că vreau să-mi spui și despre costume, pentru că ai niște costume atât de frumoase, impecabile, vechi, recondiționate de mânuțele mamei tale, care este o doamnă extraordinară, și cămașa de pe tine este foarte, foarte veche, se vede pe ea. Spune-mi câteva cuvinte așa despre costumele tale populare. Câte costume ai? De unde le ai? Nici nu mai știu câte am, că mai multe sunt așa. Poate mama știa mai bine. Da. Dar ești mândră, așa-i? Foarte mândră. Ai mai îmbrăcat și alt costum popular în afară de costumul nostru de lăpuș? Da, de codru. De codru. Vio, nu de mult te-am auzit, pot să și spun, mi se pare că de 8 martie, ai cântat muzică ușoară. Da, am cântat muzică ușoară. Atât de frumos ai cântat și vreau să te felicit, și când voi face o emisiune așa și cu altă tematică, atunci îmi doresc din suflet să vii și să ne încânți sufletele. De fapt, o să vii cu siguranță în 24 la Băiuț, la sărbările minerilor, o să vii acolo și o să ne cânti și muzică ușoară, așa mi-ai promis. Așa ți-am promis. Cui ai vrea tu să mai dedici melodiile tale, emisiunea, întreaga emisiune? Aș vrea să mai dedic doamnei mele diriginte, Vrica Nechita, care și-a fost alături de mine aproape mereu, și tuturor care simt nevoia să asculte un cântec, care simt nevoia să asculte muzică, deoarece muzica, în opinia mea, reprezintă viața, toate bune, toate rele, îmbinate, și este viața. Așa este. De aceea și emisiunea noastră se numește Horile de Alinare, muzica cum spui tu, și bune și rele. Tu ai participat la foarte multe concursuri. Spune-mi, enumărăm măcar câteva dintre ele. Și spune-mi un concurs măcar la care ai fost foarte, foarte impresionată de tot. Cel mai tare m-a impresionat concursul de la Lăpușel, ne-a luat și trofeul, care a fost, normal, concurs de pricesne. De-abia aștept și eu, pentru că știu că în încheierea emisiunii ne vei mai cânta o priceaznă. Așa-mi doresc eu pentru sufletul meu o priceaznă. Dar acum urmează acel cântec frumos care doamna educatoare ți l-a făcut, ți l-a compus, și să fie și pentru doamna educatoare. Și doamna educatoare, dacă mai doriți, mai scrieți, pentru că Vio le va cânta cu mare drag, sunt convins, așa-i? Așa e. Și este tare mândră. Haideți să o ascultăm pe Violeta Vele cu cântecul nou-nouț în prima audiție, Satul meu de lângă vale.
acest colțușor de țară, lai la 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 la. Oameni harnici iubitori, lai la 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 la, fete mândre și feciori, lai la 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 la, la toți trăiesc cu voie bună, lai la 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 la, la și să petrec împreună, lai la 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 la. Și biserica din piatră, lai la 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 la, sus pe deală e așezată, lai la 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 la, la ne îndeamnă la rugăciune, lai la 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 la, la și să facem fapte bune, lai la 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 la. Toți în pace să trăim, lai la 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 la, cu toții să ne iubim, lai la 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 la, la să trăim cu toți în pace, lai la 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 la, la cum la Dumnezeu îi place, lai la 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 la, să trăim cu toți în pace, lai la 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 la, la cum la Dumnezeu îi place, lai la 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 la. Mulțumim, Vio, pentru cântec foarte frumoasă, interpretare foarte frumoase, versuri, doamna educatoare foarte frumoase. Mai scrieți încă multe, multe, multe. Violeta, ți-am zis și îți repet, la fel cum am început această emisiune cu mănăstirea, cu începuturile tale din urmă cu 4 ani, așa vreau să și o încheiem. La sufletul cui ai vrea tu să ajungă azi, într-o zi foarte importantă pentru voi, la sufletul cui ai vrea tu să ajungă priceazna care ne-o vei interpreta? Aș vrea să ajungă la sufletul și aș vrea să le și mulțumesc familiei mele, tuturor rudelor și tuturor celor care mă sprijină. Să fie pentru toți cu mare drag. Dragi telespectatori, în încheiere o priceaznă foarte, foarte frumoasă, interpretată de Violeta Vele. Eu vă salut, vă doresc multă, multă sănătate și bucurii. La revedere! Prea milostivă Maică, și-al milei scump izvor, nădejdea mântuirii, scăparea tuturor, la tine vin cu lacrimi când sunt îndurerat, la mila ta, măicuță, cu grea durere cad, căci cine plânge oare în jale și nevoi și suferă durerea alăturia de noi, o inimă de mamă la îndurarea ta. Eu sunt sărman și singur, te rog, nu mă lăsa. Fecioara cea mai sfântă și mama lui Iisus,
și Maica tuturora, și-a noastră în ceruri sus. Tu suferi pentru lume, cu noi ești în nevoi. Tu ești în suferință, alăturia de noi. Copilul la durere, sărman și necăjit, de inima de mamă se simte ocrotit, căci mama e nădejdea, izvor de mângâieri. Tu când îi spui durerea, recapeți noi puteri, căci mama e nădejdea, izvor de mângâieri. Tu când îi spui durerea, recapeți noi puteri. Doar pe postul național de televiziune Moldova TV puteți urmări emisiunea Horiles de alinare cu Nico și invitații. Vizionare plăcută! O Maică dulce-a vieții mele, spre tine ochii mei privesc, între-ale lumii valori grele. Spre tine, Maică, mă-ndrept. Ajutor, Maica Fecioară, ajutor, cer ajutor. Sunt robul tău care te roagă, Maică Fecioară, ajutor. Între necazuri neîncetate, în griji și lacrimi eu mă frâng, zdrobit de patimi și păcate. Privesc cu dor la cer și cânt.
Ajutor, Maică Fecioară, ajutor, cer ajutor. Sunt robul tău care te roagă, Maică Fecioară, ajutor. Necazuri multe mă presoară, ispitele mă strâmtoresc. Tu ești nădejdea mea, Fecioară, spre tine ochii mei privesc. Ajutor, Maică Fecioară, ajutor, cer ajutor. Sunt robul tău care te roagă, Maică Fecioară, ajutor. Cerescul Tată plând mă cheamă, să fiu în ceruri cu Iisus. În cer ești tu, iubită mamă, iar locul meu e acolo sus. Ajutor, Maică Fecioară, ajutor, cer ajutor. Sunt robul tău care te roagă, Maică Fecioară, ajutor. Ajutor, Maică Fecioară, ajutor, cer ajutor. Sunt robul tău care te roagă, Maică Fecioară, ajutor. Doar pe postul național de televiziune Moldova TV puteți urmări emisiunea Horiles de alinare cu Nico și invitații. Vizionare plăcută!